Salutare lume! Eu sunt Pinky Fox și de data aceasta facem un nou episod de Nebulos alături de un amic numit It's Vortex. Să vedem dacă o să-l găsim pe serverul acesta. Păcat că nu putem să vorbim altceva decât prin chat, dar vom fi aici. I-am trimis un mesaj și a zis că o să intre pe Nebulos chiar acum. Jucăm. Oh, Doamne. Oh, fai. Oh, leu. Vai. Stai un pic. Ok, așa intră acum. Vortex. Ești pe server. Realizat. Gata. Jucăm. Acum o să-l căutăm. Nu uitați să lăsați like. Fraiere. Stai, ce? Stai un pic. Stai. La fel și pe Nebulos. Gata. Scuzați pentru asta. Mă întreb acum intrăm pe Minecraft. Intrăm acum, că a zis că intră și el. Acum trebuie doar să-l găsesc. Pisici. Cred că ăsta o să fie mai multe chestii. O să filmez de mai multe ori de data asta. O spun așa pe episoade. Mă rog, nu o să fie episoade, că nu o să... Ghinion, serios. Da. Vortex o să... Pe ce film... pisici. O să pun puțină pauză. Am revenit. Să vedem, să-l căutăm pe Vortex. A intrat. Acum am înțeles. Suntem prieteni. Și acum trebuie doar să-l găsesc. Nu mai iau astea, vreau doar să-l găsesc. O să mă duc pe toată mapa dacă trebuie. Lasă-mă în pace. Uite, sunt hamster, mi-am schimbat skin-ul. Stai așa. Nu vreau să mă cheme Blob. Nu. Stați un pic. În pauză. Am revenit. Acum să-l căutăm. Tot ce mai trebuie să-l căutăm. Și în același timp ne facem și mare. Sper să-l găsim. Trebuie să mă duc pe toată mapa asta. Dar va trebui să mă las un pic mâncată. Nu. Ia uitați-l pe X Vortex! Yay! Mersi! Ce faci? Ia uitați-l pe X Vortex, oameni buni! Acesta este X Vortex. Ce faci, mă? Bum. Acesta este X Vortex, oameni buni. Bă, filmez.
Cine e ăla? Ușor, ușor, mă! Uitați pe X-Vortex. Acesta este X-Vortex, nu uitați să lăsați like. În sfârșit, dacă pe Minecraft nu putem, măcar pe Nebulos, uite și pe player. Dacă să vedem pisici. Dar acum trebuie să-l căutăm din nou. Cam Vortex, unde ești, mă? Stai așa. Unde ești? Da, acesta este X-Vortex. Vom juca ceva vreme. Du-te în pisici. Trebuie să găsesc un portal de ăla sau ce Dumnezeu e. Să mă împace gamesterurile, pisici tăi. Ce faci, mă? Asta mă vrea să mă mănânce. Și pe talia, e o talie. Sus stânga, ok. Bă, ăsta e hacker. Scuzați-mă că sunt concentrat. Cam atât cu acest episod, nu uitați să lăsați un like, să mai mulți. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!